Dar pot să-l fac bord? Bună ziua, dragi youtuberi! Astăzi o să vă prezint un episod cu Counter Strike. Este primul meu episod, deci fiți îngăduitori. Sunt alături de doi prieteni, Silve și Cătă. Saltar! Vă salut! Suntem pe un server care mie îmi place foarte mult. Și Hanume. Mergem.frix.ro. Adminii sunt foarte serioși. Până o să te bagi pe tine. Așa. Stai că mi-a diluat Restul ăsta aici. adminilor este cu roșu. Deși care sunt admins, o scrisoare lor apare cu roșu și numele apare cu verde. Haideți să jucăm. Am și ne cunoștim. Deci, cum am mai zis, fiți îngăduitori, este primul meu videoclip și m-ați putea ajuta cu un like. O să mai fac episoade cu Minecraft, Metin 2 Ro, Metin 2 Sony. Deci, da, după cum vedeți, mă întreabă playerii pentru ce filmare. E YouTube. Am și zis că e pentru YouTube. Deci, Deci, mă duc să mănânc. boftă bună, Silviu. Asta bun. Așa. Nicul meu este JBN Stealth Underline Bebelușu. Da, doi pe parte singur. Deci, o să mă mai repet o dată. O să mai repet o dată. Acesta este primul meu videoclip. Deci, vă rog să fiți îngăduitori. Da. Este pentru prima oară când filmez pentru YouTube. Și eu, și eu. Și aș vrea această filmare să iasă bine. Ce și tu, mă? Da, hai să vă mai spun despre câteva lucruri despre CS-uri de pe forumul Frix. Este un CS foarte bun. Nu este modificat, nu nimic. Setările rămân aceleași. Deci acum dacă faceți niște setări, ele rămân aceleași. Mamă, ce cap i-a dat ăla. Și cam atât pentru azi. Sper că v-a plăcut episodul. Până la următorul video, care o să fie cu Minecraft. Bye bye.